Urmează elevul Bratu Matei. Eleva Filip Selina Sara. Bravo! Și între timp citesc de aici, li s-a acordat, cu ocazia absolvirii clasei a 8-a, în calitate de șef de promoție, cu media generală 10, pentru rezultatele deosebite obținute pe parcursul anilor de gimnaziu, pentru excelență în activitatea școlară, perseverență, responsabilitate și implicare constantă în viața comunității școlare. Vă dorim succes în continuarea studiilor, împliniri și curajul de a transforma fiecare vis într-o reușită. Eleva Mango Olivia. Dragilor, felicitări din toată inima și așteptăm câteva cuvinte de la voi. Aplauze să merită. Nu știu, da. Bună ziua tuturor! Este o onoare pentru mine să fiu astăzi în fața dumneavoastră ca șefă de promoție. Acum 4 ani, când am intrat în clasa 5, eram nouă, nu cunoșteam aproape pe nimeni și nu mi-aș fi imaginat vreodată că voi ajunge aici. Cu timpul însă, această clasă a devenit a doua mea familie. Am crescut împreună, am învățat împreună, am râs, ne-am certat, ne-am împăcat și am creat amintiri pe care le vom păstra toată viața. Astăzi nu încheiem doar 9 ani de școală, ci și un capitol important din viața noastră. Plecăm fiecare pe propriul drum, cu emoții, speranțe și vise. Poate că nu ne vom mai vedea atât de des, dar sunt sigură că nu vom uita niciodată anii petrecuți împreună. Le mulțumesc profesorilor noștri pentru răbdare, pentru tot ce ne-au învățat și pentru că au crezut în noi, chiar și atunci când poate noi nu o făceam. Mulțumim și părinților care ne-au fost mereu alături și ne-au susținut la fiecare pas. Iar vă, colegilor mei, vă doresc să aveți curajul să vă urmați visurile și să nu uitați niciodată de unde ați plecat. Fiecare dintre voi va rămâne o parte din povestea acestor ani. Vă mulțumesc pentru toate momentele frumoase și pentru că m-ați făcut să mă simt acasă încă din prima zi. Vă voi purta mereu în suflet. Stimați profesori, dragi părinți, bunici și colegi, mă aflu astăzi în fața voastră cu emoții și recunoștință. În spatele rezultatului meu, ca șef de promoție, nu stau doar orele de studiu, ci o echipă extraordinară. Dragi profesori, vă mulțumesc pentru răbdare și dedicarea dumneavoastră. Ne-ați ghidat pașii, ați crezut în potențial nostru chiar și atunci când noi nu o făceam. Ne-ați învățat să devenim oameni responsabili și integri. Dragi părinți, vă mulțumesc pentru susținerea voastră necondiționată. Dragi colegi, am trecut prin momente minunate împreună. Anii de gimnaziu ne-au unit, am crescut împreună și am învățat să nu ne dăm bături. Privind spre viitor cu încredere și entuziasm. Vă mulțumesc și vă doresc tuturor mult succes în liceu. Bună ziua, mă numesc Mango Olivia și aș vrea să încep acest discurs prin a le mulțumi profesorilor, părinților, dar și prietenilor mei pentru faptul că mi-au fost alături pe tot parcursul celor 9 ani de școală. Nu credeam că această zi va veni așa repede. De când eram mică, îmi imaginam cum va arăta ultima zi de școală. Ei bine, se pare că astăzi voi afla. Mereu am fost pregătită, chiar și pentru cel mai dificil test, dar astăzi am venit nepregătită. Nepregătită să-mi părăsesc colegii. Niște oameni minunați și talentați, care m-au încurajat și mi-au demonstrat că prin muncă orice este realizabil. Acum mă voi opri din prea multe dulcegăreli și vă voi da un sfat. Apreciați fiecare moment și bucurați-vă. Timpul va trece repede, iar mai devreme sau mai târziu veți fi mari, mai obosiți și mai ocupați. Amintirile vor fi singurele care vă vor mai lega de acești ani minunați. Amintește-te de această versiune a ta, cea care a crescut, a luptat și a arătat că este capabilă să reușească. Iar ca un ultim amănunt, promoția 2026
Tratați acest moment ca atare, nu vă grăbiți și nu vă speriați din orice capitol ce va urma. Felicitări! Bravo! Doamnă director, stimați profesori, iubiți părinți, dragi colegi, este o mare onoare pentru mine să primesc astăzi confirmarea calității de șef de promoție al acestei minunate școli, în care mi-am petrecut 4 ani de gimnaziu, urcând pas cu pas treptele cunoașterii până la cea mai înaltă treaptă de până acum. Este pragul adolescenței, adevărata ascensiune abia acum începe. Deși au fost 4 ani de muncă și perseverență personală, îmi exprim recunoștința față de toți doamnii profesori sub a căror îndrumare am putut parcurge tot acest drum. De aceea, primul meu gând de recunoștință se îndreaptă către Dumnezeu și apoi către dumneavoastră, dragi profesori. Ați sădit în noi nu doar cunoștințe, ci și valori, curaj, demnitate și încredere. Ați fost pilonii gimnaziului și ne-ați îndrumat pașii prin valurile târguri ale școlii generale. Dacă am ajuns până aici, e datorită răbdării și încăpățânării voastre de a nu ne lăsa mediocri. Și pentru toate acestea vă mulțumim. Veți rămâne mereu în sufletele noastre. La rândul gimnaziului am crescut în multe privințe. Am învățat să văd lumea așa cum este, să o simt așa cum este, să o înțeleg așa cum este. Drumul până la media 10 nu a fost o linie dreaptă. A fost un traseu complex, compus din cei mai mărunți și numeroși pași. Totuși, unicitatea și frumusețea acestora sunt incontestabile. Am fost pasionată de toate obiectele studiate la școală și aș dori să îndemn pe toți colegii mei mai mici să acorde interes și importanță tuturor materiilor, pentru că la această vârstă toate contribuie la dezvoltarea creierului și personalității. Am răbdit la excelență nu pentru perfecțiunea aparentă a instantanee, nu pentru o poză, nu pentru un renume trecător. Mi-am dorit performanța din tot sufletul. Mi-am dorit să scot la iveală tot ce a pus Dumnezeu mai frumos în mine. În toți anii de gimnaziu sau, mai bine zis, în toți cei 9 ani de școală, de la clasă pregătitoare până acum, m-am călăuzit 2 lucruri fundamentale pentru mine. Lumina cărții și armonia muzicii. Cu alte cuvinte, paginile încărcate de informație și cultură și partiturile muzicale transformate în sunete magice pe clapele pianului. Nu pot imagina viața mea de acum, fără pian sau carte. Cartea m-a învățat să gândesc rațional și logic, iar muzica mi-a îmbogățit sufletul. Dar, la fel de adevărat, muzica mi-a pus ordine și claritate în gândire, cartea mi-a deschis porțile sufletului să poată intra în el toată frumusețea lumii. Am învățat că fiecare este protagonistul propriei vieți. Pentru mine, dar și pentru restul colegilor mei, se apropie finalul unui capitol. Am străbătut un drum complicat, asemenea celei din basme. Am trăit alături de voi toți o poveste, una despre elevii misterioși și energici ai unei școli minunate. Așa cum spunea odată un regit, nu poți traversa marea decât dacă ai curajul să pierzi în vedere țărmul, așa am traversat noi marea cunoașterii împreună, fără să ne uităm înapoi, ci doar ajutându-ne unii pe alții să ajungem de partea cealaltă. Așa am ajuns împreună. Ne-am învățat unii pe alții să fim oameni, bune, curele. Poate nu ne vom mai reîntâlni, dar suntem vii în sufletele fiecăruia. Vreau să știți că fiecare din voi ați fost unic și special pentru mine și ați contribuit la creșterea mea culturală și morală. Pentru toate acestea, vă spun un sincer mulțumesc și succesul să vă urmărească fiecare pas spre necunoscutul misterios. Viitorul aparține celor ce cred în frumusețea visurilor lor. Trăiesc astăzi cu multă emoție, bucuria împlinirii, satisfacția că munca și pasiunea mea n-au fost în zadar. Și nu în ultimul rând, vreau să adresez cele mai sincere, călduroase și iubitoare cuvinte de mulțumire părinților mei care au fost eroi din lucrul a ceea ce am ajuns astăzi. Fără ei nu aș fi reușit. Voi ați fost cei care m-au susținut în fiecare clipă de fericire, când veneam acasă entuziasmată de toate, dar și în zilele în care credeam că totul e pe dos și că nimic nu merge așa cum ar trebui. Voi m-ați îndrumat și sfătuit. Voi sunteți soarele lumii mele, iar o asemenea dragoste te întărește, te ghidează într-o lume necunoscută. Nimic nu se compară cu dragostea voastră, iar pentru asta vă mulțumesc din suflet. Îmi doresc să fiu mereu la înălțimea așteptărilor voastre. Vă mulțumesc pentru tot ce ați făcut și faceți pentru mine. Sunteți modelul meu de viață, iar cunoștința mea pentru voi nu va avea niciodată limite.
vă iubesc enorm. Aduc încă o dată mulțumiri doamnelor și domnilor profesori și sunt recunoscătoare pentru fiecare moment petrecut în școala mea dragă pentru Comarnescu. Vă urez tuturor o vacanță minunată și nu uitați, suntem ceea ce facem în mod repetat. Excelența, prin urmare, nu este o acțiune, ci un obicei. Vă iubesc!